just want to check inside of your bag, is that okay? There might, no, I left my baguette. My baguette inside of Oh, vela, ciao, vela, ciao, vela, ciao, ciao, ciao. 1, 2, 3, suntem hai ca avionul, decolăm. Tu ești foc, eu gasolina, explodăm. Nu ne pierdem în detalii, punem lumea pe avarii. Parcă le citesc gândurile, fanteziile. Mala stvarno grmi, mala stvarno grmi, ej, ta mala grmi, ta mala stvarno grmi, mala stvarno puca, klub je pun, klub je stvarno krca, svi gledaju u nju, svako bi hteo da je prca.双击食材，上鸳鸯锅，一大冰棍做底料，倒德罗酱，倒大料，上毛肚。 Hei, ești nou pe TikTok? Atunci aceste sfaturi te pot ajuta? Partea a doua. Fii activ pe aplicație. Dă like-uri, comenturi atunci când îți place ceva și petrece măcar o oră întreagă pe aplicație. 2. Fă duete cu videouri deja virale. Oamenilor le place să vadă un content bine făcut, iar tu reacționând la el. Asta va atrage oameni pe pagina ta. Atunci când faceți un video, încercați să-l faceți cât mai dinamic, opriți din când în când filmarea ca să schimbați unghiul și încercați să surprindeți lucruri frumoase. Folosiți apoi efectele ca să creați și mai mult dinamism. Sper să-ți fie de ajutor și like pentru partea a treia! Hai să dau și cu Fanny. Noroc! Ia uzi! A doua zi, tu ieșai la un vin cu fetele. Ce vreau să aici? Aici mă grătarul. Ce scrie aici? Regele. E bine, mă. Da. Dacă nu ai mască, te învăț eu să-ți faci. Bună, am zis că dacă o să ajung la 300 de urmăritori, o să-mi pun în cap toate prostiile astea, ok? Hai, spune-mi niște muzică. Nu, Abi și Sala, mamă, nu! Nu, stai, uite, ia să vezi pe asta. Nu muzică de boșorogi! De ce-mi bați muzică de boșorogi? Eu sunt pătata! Vorbește urât! Asta e muzica adevărată, ce ascultați voi acum! Bași blanc! Băi, eu sunt curios dacă voi pe ăștia din 2019 aveți opțiune de asta. N-aveți.
Am un challenge pentru tine. Încearcă să spui cuplu buclucaș din prima. Îți garantez eu că nu o să-ți iasă. Папа полюбила, парней она манила, бродягу полюбила, она его половила. Și măscuvă sub apă, apă, să nu te mai iau niciodată, dată. Nu pot stripa cât pot sta eu sub apă, apă. Am mari zombi și plin de nevoi. Ianci! Ianci! Ianci? Da. Bă, te caut de o săptămână, mă, tu ești nebun, mă. Omul ăsta caut de o săptămână, scad disperatul și unde ai fost până acum? Nu știu. Doamne, iartă, bolund ești, mă, vezi de capul tot de acolo, exact, bine? Mi-ești drag, te-am pupat. Ceau, Ianci. Ianci, de bunul, mă, bolund.อยากจกคอหักเอาเศษความหักออกไปให้เบิดภาพตอนนี้ Hai să facem și varianta românească. Lasă un deget jos dacă fumezi. Dacă ai sărutat mai mult de 10 persoane. Dacă ai fost vreodată arestat. Dacă uneori scoți telefonul să te uiți la ceas și uiți de ce l-ai scos. Dacă ai furat iubita unui prieten sau iubitul unei prietene. Dacă ai furat din magazin. Dacă te-ai bătut vreodată. Dacă ai băut așa de mult încât să uiți de tine. Dacă ai fost refuzat de sexul opus. Dacă ai 18 ani. Întrebări pentru fete. De ce tot timpul vreți să vă dăm hanoracele noastre? Chiar vă plac așa de mult? Îmi plac hainele de baby. De ce purtați atâta make-up când voi sunteți foarte frumoase natural? Nu port. Pe o scară de 1 la 10, cât de mult contează parfumul unui bărbat? 10. Dacă începeți să vorbiți cu un băiat, le spuneți prietenelor voastre? N-am prietene. Încă apreciați micile gesturi? Da. De ce tot timpul când sunteți supărate și noi vedem că voi sunteți supărate, spuneți, eu n-am nimic? Așa suntem noi. Și ultima, e greu să recunoașteți când avem dreptate? Da. Uite așa le și eu la vrăjăla ta, fii atent la mine, cum? Dragi prieteni, acesta este un puican de 1 an pe care eu mă pregătesc acum să-l operez. Ia uitați-l cum se prezintă dânsul. Îl vedeți? Este impresionant, dar n-are decât 1 an. Atenție! Și acum, Mihăiță la treabă. Dacă o fuți pe vecină și te căsătorești cu ea și apoi te muți la ea, tu din prezent o să fii vecinul tău din trecut. Ui, m-am vopsit. Îmi stă bine, nu? Îmi stă bine. Da, stă bine. Îmi stă pe dracu să mă ia, ui ce am în cap. Răspunde la orice întrebare. Ce culoare are zăpada? Alb. Ce culoare au norii? Alb. Ce culoare are acest tricou? Alb. Ce culoare are această hârtie? Alb. Și ce beau vacile? Apă. Nu, vacile beau apă. Vezi? Urat. Mame! Bre, vino bre, că e nebună asta. Vino și dă-i un papuc să doarmă 3 zile și 3 nopți. Mame! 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 Ce vrei, mă? Papuc în cap. Ce vrei, mă? Auzi, tati, ce e la un transexual?
Întreabă-l pe măta. Persoane pe care nu le vei uita niciodată, partea a doua. Ștefan de la Craiova, care adoră grupul de litere G. Alexandru. Ce să uite stăm, uite așa, eu. Dă-mă așa. Eu. Vasile Versace. Ești nebun? Că-s mafia. Eu păresc cu lapte. Trei lucruri care sunt imposibile de făcut. Haideți să începem. Numărul 1. Spartul unui ou în această poziție. Este imposibil să spargeți oul în această poziție. Puteți încerca. Numărul 2. Strănutatul cu ochii deschiși. Este imposibil să strănuți și în același timp să ai și ochii deschiși. Numărul 3. Pronunțatul literei P cu gura deschisă. Este imposibil să pronunți litera P cu gura deschisă. Mami mi-a făcut iubit. Da? De unde e? E de altă nație. Ce nație? Imaginație. Ce zici, băi, cu mătru meu? Ce să zic, bă, cu mătru meu? Uite, am o întrebare care mă frământă. Ia zi cum e. Fii atent, dacă ai 4.000 de euro și așa, acum primești mesaje de la prietenul tău cel mai bun care are nevoie de 2.000 de euro, iubita ta totodată are și ea nevoie de 1.000 de euro. Așa. Câți bani îți mai rămân în buzunar, bă, cu mătru meu? cu metre 4.000 de euro și 2 mesaje necitite. O fată adevărată miroase a parfum, nu a țigări. Cum sunt nevoită să o chem pe maică mea la masă, a treia oară, după ce tocmai am pregătit cina. Mamă! Lucruri pe care nu le știai despre tine. Nu poți să clipești în timp ce scoți limba. De ce faci asta acum? Cei mai urâți oameni din lume. Înainte ca să începem, apasă pe plusul din dreapta. O să începem această serie cu Lizzie Velasquez. Ea este considerată una dintre cele mai urâte persoane din lume. Acum recent ea a împlinit 31 de ani. Ea s-a născut cu o boală foarte, foarte rară, numindu-se așa. În prezent se ocupă cu scrisul cărților și YouTube-ul. Like și follow pentru partea a doua. Știți că fiecare fată frumoasă are o prietenă cea mai bună urâtă? Cine-i fata aia? Exact. Mi-a spus bunicul o vorbă. Bicicletele e ca sărutul. Nu se cere, se fură. Сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет на-на-на-на-на-на, и-би-би-би-би, я сегодня напьюся, у меня выходной, на-на-на-на-на, сегодня будет туса, я сегодня напьюся. Mi-a zis maică mea să nu bea apa de la casă, zică, că e acră, da, ea nu-mi zice mie, zice, da? Să moară filmul dacă mai dai, că să moară filmul dacă mai dai. Pe sufletul tatai să moară Alexandra dacă mai dai, dacă nu mă cer cu tine. Murdărești pereți! Să moară băiatul meu de murdărești pereții. Să supără și omul, ești murirea tactul în boala, că praful să aleagă de tactul ăla nebun de Leonard. Honey, I'm home! I forgot. I'm not married. Ce faci? Gătesc. Vreau să te întreb dacă poți să mergi la o petrecere. Cu cine? Cu prietenii mei. Să fumezi? Nu. Să bei alcool? Nu. Să dansezi? Nu. Nici măcar pe manele? Nu. La dracu te mai duci, stai acasă. Cum să slăbești în 3 pași? Mănâncă mai puține dulciuri. Îndrăgostește-te de un tip care o să se joace cu sentimentele tale și o să te facă să suferi. Apoi pierdeți nopțile plângând, suferind și simțindu-te de rahat. De la 20 până la 40, vă dați seama, doamna Mirela, câți mai sunt acolo? Câți ani? Mai sunt 20 de ani.